24 septembrie. Ioan 20, de la 24 la 29. Toma, zis Geamăn, unul din cei 12, nu era cu ei când a venit Isus. Ceilalți ucenici i-au zis deci: Am văzut pe Domnul. Dar el i-a răspuns: Dacă nu voi vedea în mâinile lui semnul cuielor și dacă nu voi pune degetul meu în semnul cuielor și dacă nu voi pune mâna mea în coasta lui, nu voi crede. După 8 zile, ucenicii lui Isus erau iarăși în casă și era și Toma împreună cu ei. Pe când erau ușile încuiate, a venit Isus, a stat în mijloc și le-a zis: Pace vouă! Apoi a zis lui Toma: Adu-ți degetul încoace și uită-te la mâinile mele și adu-ți mâna și pune-o în coasta mea. Și nu fi necredincios, ci credincios. Drept răspuns, Toma i-a zis: Domnul meu și Dumnezeul meu. Tomo, i-a zis Isus, pentru că m-ai văzut, ai crezut. Ferice de cei ce n-au văzut și au crezut. Nu fi necredincios, ci credincios. Domnul Iisus înviase și s-a arătat ucenicilor săi, dar Toma, unul din cei 12, nu a fost prezent când Iisus a venit la ei. Când a aflat despre întâlnirea cu Domnul, nu a vrut să creadă ce a spus. Dacă nu voi vedea în mâinile lui semnul cuielor și dacă nu voi pune degetul meu în semnul cuielor și dacă nu voi pune mâna mea în coasta lui, nu voi crede. Poate te gândești acum: Toma, necredinciosul, nu judeca așa de ușor, ai putea să îți spui foarte ușor singur sentința. Nu este tocmai acesta felul nostru omenesc cu care deseori ca și creștini avem de luptat, pentru că noi credem numai ce vedem și pipăim? Te simți mai bine, poți și crede mai bine că Isus te va ajuta. Vezi o posibilitate cum Isus te-ar putea ajuta, atunci credința ta devine mai încrezătoare. Dar dacă nu simți și nu vezi nimic, atunci scade barometrul credinței. Dar iată, privește cât plin de har este Domnul. Când a venit după 8 zile iarăși la ucenici și Toma a fost de data aceasta în mijlocul lor, a spus către ei: Adu-ți degetul încoace și uită-te la mâinile mele și adu-ți mâna și pune-o în coasta mea și nu fi necredincios, ci credincios. Ce s-ar fi întâmplat cu noi dacă Domnul nu și-ar fi arătat din nou credincioșia și bunătatea Lui, nouă, care suntem deseori fără credință, cum a fost și Toma? Dar ascultă ce spune chiar și ție: nu fi necredincios, ci credincios. Ferice de cei ce n-au văzut și au crezut. Până când credința ta mai depinde de simțămintele tale și de ceea ce vezi, până atunci ești asemenea unui val al mării care este dus în sus și în jos. De fapt, atunci nici nu ai o credință adevărată, fiindcă o credință adevărată nu are de-a face cu lucrurile ce se văd și cu simțămintele, ci doar cu Dumnezeu cel atotputernic și iubitor, cu credincioșia și cu promisiunile Lui, care nu înșală. De-abia când ai o asemenea credință și după ea să te străduiești, atunci inima ta, în mijlocul furtunilor vieții, poate fi liniștită ca suprafața unui lac într-o zi fără vânt. A crede în adevăr înseamnă a intra în liniștea lui Dumnezeu și a te odihni în El. Înseamnă a crede fără să simți și fără să vezi. Ferice de acela care posedă o asemenea credință.